Bună seara, mă numesc Horea Coliboșanu și sunt alpinist. Până acum am reușit să fiu primul român care urcă 6 vârfuri de peste 8000 de metri în Himalaya și prima mea realizare în 2004 a fost ascensiunea pe K2, care este considerat cel mai dificil munte din lume. Toate aceste ascensiuni au fost realizate fără ajutorul șerpașilor și a oxigenului suplimentar. Următorul meu proiect, ce se va desfășura în primăvara anului 2014, vizează o ascensiune a Everestului în premieră românească, fără șerpași și oxigen suplimentar. De asemenea, este posibil să încercăm o ascensiune pe o rută în premieră mondială. În ascensiunile mele am observat că majoritatea alpiniștilor de top provin din orașe cu o cultură puternică și nu neapărat din orașe mai mari, apropiate de munte. Marile ascensiuni ale Alpilor au fost realizate de alpiniști din München sau din Viena și nu de către alpiniști din Innsbruck sau Salzburg. Aici, în Timișoara, clubul nostru, Alternative, este la această oră cel mai puternic club de alpinism din România, prin realizările membrilor săi, în mare măsură timișoreni. Cred că toți cei ce realizează performanță plecând din Timișoara ar trebui să fie mândri de aceasta. I'm okay. Susțin din toată inima mișcarea Made in TM, pentru că în acest mod se pun bazele unei comunități ce promovează performanța, nu numai muzicală, creată în Timișoara. Vă salut pe toți cei prezenți aici la Made in TM și vă doresc o seară excelentă.